Nu știu dacă ai văzut în dimineața asta. Suntem ultima nație din Europa. Deci, ultima nație. Avem 1 milion de probleme, dar totul s-a rezumat la povestea asta. Așa se întâmplă în politică. Așa că hai să-l întrebăm noi pe prim-ministru lucrurile importante. Da, dar să începem totuși. Bună dimineața, domnule prim-ministru. Da. Totuși să vă întrebăm dacă ați reușit să faceți dușul după emisiunea de aseară. Da, n-a fost chiar așa de... N-a fost dramatic. Nu. Acum, dincolo de orice, cred că e bine să spui câteodată lucrurilor pe nume fără să jignești și fără să fii violent și asta a fost obiectivul meu. Și el considerați îndeplinit după momentul respectiv? Păi, eu cred că lumea a auzit și punctul meu de vedere, pentru că eu respect punctul de vedere a fiecăruia, important e să vină cu argumente. Eu mi-am spus punctul de vedere și mi-am prezentat argumentele, cred că în felul ăsta... Totuși, povestea asta cu Mocirla a fost foarte viralizată pe internet. Credeți că ați avut mai multe share-uri decât Celentano? Pe... Da, mie îmi pare rău, pentru că îmi pare rău în sensul că n-am început eu... Folosesc cuvântul ăsta. Domnul Liceanu m-a întrebat de ce mă duc în acea Mocirlă. N-am vrut inițial să comentez nimic. Oamenii aceia de acolo la dezbaterea de dimineață la grupul de dialog social erau foarte îndoiți legat de acest lucru și am explicat că mă duc acolo să explic și punctul meu de vedere. Și apoi, sigur, am făcut acel... comentariu care, din păcate, a fost interpretat altfel decât eu am spus-o. Dincolo de orice, așa cum am spus, eu sunt agronom și pentru mine orice e materie organică și apă duce la creștere. Transformare. Să trecem mai departe, domnule prim-ministru Dacian Cioloș. Până la urmă, asta se va duce, rămân câteva lucruri. Despre unul, s-a vorbit săptămâna asta, poate nu îndeajuns. Guvernul dumneavoastră a lansat un program de mobilitate, un program antisărăcie și dați-ne câteva detalii despre el, că asta mi se pare unul dintre lucrurile concrete care vor rămâne la finalul acestui mandat. Înțeleg că lumea are și niște bonusuri, se poate muta dintr-o localitate într-alta. Sunt vreo 1000 de localități desemnate ca localități care intră în programul ăsta. Vă întreb foarte simplu așa, credeți că asta e rezolvarea pentru oamenii săraci din zonele respective? Ăsta e un panaceu sau o rezolvare de etapă, dar aș spune de programul antisărăcie pe care l-am lansat la începutul mandatului, prin primăvară, două categorii de măsuri l-aș menționa pe care am reușit să facem niște lucruri anul acesta. Sigur, măsurile ar trebui continuate și în anul următor. E vorba de măsuri care să ducă la reducerea abandonului școlar, o mare problemă în zonele sărace cu probleme. Și aici mă gândesc la programul care stimulează participarea copiilor la grădiniță și înscrierea copiilor la grădiniță, programul școală după școală, programul cu o masă caldă în școli, pe care l-am lansat într-adevăr ca și proiect pilot, dar e lansat, și programul care vizează identitatea copiilor. Avem multe persoane și chiar copii în România care n-au identitate și neavând identitate nu pot nici beneficia de măsuri de sprijin. Și am găsit o soluție legislativă ca să dăm identitate tuturor copiilor care din motive independente de ei au rămas fără identitate. Deci e vorba de pachet de măsuri privind reducerea abandonului școlar, mai ales în zonele defavorizate, și așa cum a spus, acest pachet de mobilitate, care ce înseamnă? Că ia mai mult timp să duci investițiile în zonele care au deficit de locuri de muncă și au șomajul mai ridicat, zone mai sărace, și acolo am început cu câteva măsuri, dar până atunci, deci pe termen scurt, pe termen mediu, acest pachet de mobilitate poate să compenseze problema în sensul că facilităm deplasarea celor care nu au locuri de muncă, șomeri de lungă durată, șomeri care au familii și care sunt singuri întreținători ai copiilor, tineri, absolvenți, le facilităm deplasarea spre zone unde există locuri de muncă și asta prin mai multe măsuri. Odată o primă de activare de 500 de lei pentru șomerii care se angajează minim 3 luni. De ce această primă? Pentru că de multe ori
lumea nu se angajează pentru că primește salariul abia la sfârșitul lunii și atunci preferă să lucreze ca și zilier, fără contract de multe ori. Prin acești 500 de lei care pot să pară puțini, dăm un starter pentru cei care se angajează cu contract pe o perioadă de minim 3 luni. Pornind de la ideea că după 3 luni... Deci primesc banii chiar în ziua angajării, cum ar veni, exact, sau înainte. Exact. Apoi, un sprijin pentru navetă, pentru deplasare, pentru cei care se deplasează la un loc de muncă de peste 15 km până la 50 de km, primesc până la 55 de lei pe zi pentru navetă, pe o perioadă de 12 luni, în funcție și de distanța la care se deplasează. Pentru cei care se mută într-un loc unde au găsit, într-o zonă unde au găsit un loc de muncă, la peste 50 de kilometri, primesc o primă de instalare de 3.000 de euro, ceea ce e consistent. Deci asta îi dă posibilitatea să se instaleze, să-și găsească de la început un apartament și să înceapă munca în condiții decente. Ați tot vorbit de lansări de programe și vreau să vorbim și de o altă lansare, pentru că a fost lansată centura de sud a Craiovei de către ministrul de transportul, domnul Sorin Bușe, fără să aibă toate documentele care arată calitatea lucrării. Și de obicei asta fac politicienii, se grăbesc să taie pan. Cum explicați gestul ministrului dumneavoastră? Da, nu știu ce documente a verificat. Eu știu pe domnul Bușe, un om foarte riguros, vine din sectorul privat. E un om foarte calculat și m-ar surprinde să fi făcut gestul fără să aibă în spate o analiză. Nu cred că e cazul. Să văd. Nu, că centura, bucuria e că centura există, adică... Măcar atât, dar da. Recepția lucrării nu a fost făcută în momentul lansării. În sfârșit, e o știre care a circulat ieri, eu o găsesc și pe digi24.ro, este chiar știrea cu care deschidem. Da, uitați, chiar o să-l rog pe domnul ministru să explice lucrurile, pentru că așa cum vă spun, eu știu, un om riguros și, de exemplu, tocmai datorită rigorii cu care a urmărit lucrarea, aceasta s-a finalizat la timp, e vorba de repararea acelei gropi de pe... De pe autostradă. Autostrada, da. Bine că s-a refăcut aia. Una peste alta, domnule prim-ministru, două chestiuni ar mai fi de întrebat. Uite, spuneți dumneavoastră lucrul acela major sau important. Întrebarea pe care o puneam mai înainte și care circulă pe internet. Domnule, dar ce a făcut guvernul ăsta? Dacă îl întrebăm, dacă vorbim peste un an, doi, de Dacian Cioloș, nu știu, o să mai fiți, nu o să mai fiți la guvernare. Lucrul ăla major pe care dumneavoastră Dacian Cioloș îl lăsați în România după mandatul acesta? Sigur, sunt multe lucruri practice pe care le-am făcut. Am amintit câteva aici legate de pachetul mobilitate, de reducerea abandonului școlar, de începerea unor investiții în spitale pentru prima dată pe baza unui plan coerent de investiții multianual, problema salarizării medicilor și a plății verzilor care a trenat de multă vreme, problema cu doctoratele, pe care sper eu că am rezolvat în sensul că avem acum un cadru instituțional clar, dar ce mi se pare cel mai semnificat și care sper eu să rămână, e un mod de guvernare. Un mod de guvernare bazat în primul rând pe transparență. Am fost cât s-a putut de transparent anul acesta și în privința procesului decizional, ședințe de guvern, dar și alte decizii pe care le-am luat, transparența asupra modului în care se cheltuie banul public, modul în care s-a cheltuit banul public în trecut, modul în care se cheltuie acum prin acea platformă, care e până în momentul de față unicat în Europa, în care se pot vedea unde se duc banii din bugetul public la toate instituțiile și cum îi cheltuie. Cred că astea sunt lucrurile semnificative. Dincolo de măsuri pe care le-am demarat și unde, evident, nu se văd încă toate rezultatele legate de partea de simplificare, de debirocratizare, care, după părerea mea, e un început de reforma administrației. Deci cred că transparență, integritate, profesionalism, atâta cât am putut să impunem în câteva luni de zile, sper eu să fie începutul unui alt mod de guvernare care să atragă încrederea oamenilor că în România statul poate să-și facă treaba bine în interesul cetățenilor și încerc să nu vorbesc, să nu folosesc vorbe mari sau vorbe care se semene a populist, pentru că
Noi chiar cu ambiția asta am venit la guvernare. Apropo de transparență, există posibilitatea să nu mai fiți premier după 11 decembrie și spuneți-ne așa cu transparență ce o să vă lipsească cel mai mult de la această funcție. Ce o să-mi lipsească cel mai mult e echipa, spiritul de echipă pe care l-am întâlnit aici. Adevărul că ați avut niște oameni foarte tineri acolo și foarte faini unii dintre ei. Da, și mulți care s-au angajat un pic cu nebunie, să spun așa, fără să știe ce așa. Au zis, da. Dar am învățat pe parcurs. Domnul Dragnea, doamna Gorghiu, cine mai e pe acolo, domnul Nicușor Dan, domnul Iohannis, o să vă lipsească în caz că nu o să mai fiți prim-ministru? Ei, cred că o să-i văd pe toți suficient și cu ajutorul dumneavoastră sau o să-i aud în așa fel încât să nu-mi lipsească. Dar care e cel mai mare reproș pe care îl puteți face clasei politice din România astăzi, așa după un an de stat în fruntea țării? Bun, așa, în general aș spune insuficientă sinceritate față de ceea ce gândesc și ceea ce spun și insuficientul apetit pentru reformă. Pentru schimbare. Cred că e important ca atunci când, pentru că toată lumea face greșeli, nu ne naștem politicieni, nu ne naștem miniștri sau, eu știu, funcționari parlamentari, e normal să învățăm. Dar am impresia că de multe ori, multă lume, odată ce ajunge, sus are impresia că e o rușine să-ți recunoști greșelile și persistăm în erori și încercăm să-i convingem pe ceilalți că, de fapt, noi avem dreptate în loc să avem curajul să ne schimbăm, să ne adaptăm și să evoluăm. Și eu cred că rezistența aceasta la schimbare, rezistența la reformă a creat și această tensiune în societate vis-a-vis de clasa politică și în raport cu clasa politică și lucrurile astea poate că pe termen scurt fac bine la imaginea unor oameni, dar nu fac bine la sănătatea democrației. Și cred că lucrul cel mai grav care ni se poate întâmpla este ca oamenii să nu mai aibă încredere în instituțiile democratice și în modul democratic de a face politică. La final mai avem o întrebare personală, că ne-ați explicat public de la ce vine Julien, Dacian de la ce vine? Ei, Dacian aici ar fi trebuit să-l întrebați pe taică-mea, dar din păcate nu mai e printre noi, pentru că el a luat decizia asta, dar i-am mulțumit totdeauna pentru numele ăsta, pentru că m-a pus în rezonanță cu rădăcina spiritului românesc, care e acolo, în Dacia. Da, v-au inventat ieri un tată, totuși îl mai sunați din când în când pe domnul Soros? Da, am văzut și eu chestiunea aia și am trecut așa, de la stări multiple, să spun, dar până la urmă mi-am spus că așa cum îl cunosc eu pe român, e suficient de inteligent și suficient cu simțul umorului care să guste gluma asta care miroase a prostie crasă din partea celor care au impresia că pot să prostească pe oameni cu aberații din astea. Poate că dacă nu scoteau chestia asta cu tatăl, încă ar mai fi crezut unii alții că cine știe ce relație am cu domnul ăsta pe care nu l-am întâlnit niciodată. Eu, spre deosebire de alți predecesori de ai mei care s-au fotografiat cu domnul respectiv. Eu nu l-am întâlnit niciodată, dar și o să le las moștenire miliardele respective dacă ei reușesc să dovedească asta, să le las moștenire lor să-și financeze politicile așa cum le înțeleg cei care promovează lucruri din astea. Domnule prim-ministru, am văzut că domnul Mândruț a și descoperit cam de unde vine povestea. Am vorbit în această dimineață de la ALDE vine, e un cetățean de la ALDE care a promovat chestiunea asta. Mulțumim tare mult încă o dată pentru intervenția din această dimineață, domnule prim-ministru. Vin știrile peste noi, ce să mai, în două minute, rămâneți aici.